Salut! Sunt Laura Laurențiu, bucătar și food blogger la lauralaurențiu.ro și te invit în bucătăria mea cu încă o propunere delicioasă de Crăciun. De data asta este rețeta unor fursecuri fragede și foarte gustoase cu alune și ciocolată în formă de bastonașe. Ingredientele pentru aceste fursecuri zic eu că sunt foarte accesibile, dar sunt de foarte bună calitate. Hai să vedem de ce avem nevoie pentru ele. Pentru stratul de la bază al fursecurilor am nevoie de 250 de grame de făină, 180 de grame de unt cu 82% grăsime, un ou întreg, 90 de grame de zahăr pudră, un praf bun de sare și un plic de zahăr vanilat, 10 grame. Eu folosesc zahăr vanilat Bourbon. Pentru a doua compoziție voi folosi alte 150 de grame de unt cu 82% grăsime, 120 de grame de zahăr pudră, 2 ouă, 200 de grame de alune de pădure măcinate, care se pot înlocui și cu nucă măcinată, un plic de zahăr vanilat, la fel voi folosi zahărul vanilat Bourbon, 150 de grame de Nutella și un praf bun de sare. Pentru glazura prăjiturii voi folosi 150 de grame de ciocolată cu 54% cacao și un pic de ciocolată albă, care este opțional, deci doar dacă doriți să aveți un mic decor de ciocolată albă. Pentru fursecurile cu unt îmi place să folosesc untul Prezidon pentru că are un gust foarte bun. Acesta este un unt nesărat. Trebuie să deschid pachetul, are 500 de grame pachetul ăsta, va fi suficient și pentru umplutură. Pentru o porționare mai facilă a untului, să știți că între două linii desenate pe ambalaj sunt 50 de grame de unt. Bine, eu voi cântări pentru că am un cântar care cântărește exact. Și prefer untul Prezidon pentru că îl găsesc în diferite ambalaje. Acesta este unul dintre cele care mă avantajează atunci când fac prăjituri care conțin mult unt și ce e mai bun decât untul într-o prăjitură. Dar la fel de avantajoase sunt și ambalajele de 200 sau 250 de grame. Și să știți că îmi place foarte mult și untul sărat, care e minunat pentru tartine sau atunci când ai o pâine proaspătă. Am pus cele 150 de grame de unt în cubulețe în castronul mixerului. Untul l-am ținut timp de o oră la temperatura camerei, astfel că va fi ușor de amestecat. Adaug de la început sare, iar pentru cei foarte scrupuloși să știți că sunt 2 grame de sare aici și tot acum adaug și zahărul vanilat. Mixez un pic, cât să se transforme totul într-o pomadă. Odată ce untul a devenit cremos, opresc mixerul și adaug cele 90 de grame de zahăr pudră. Mixez în continuare până când zahărul se dizolvă, iar untul devine spumos. Din când în când opresc mixerul și, cu o spatulă, răzuiesc untul care aderă de castron. După ce am obținut o compoziție spumoasă, adaug și oul, mixând în permanență. După ce oul e complet încorporat, opresc mixerul și adaug făina pe toată deodată. Cu mixerul la viteză mică, încorporez făina în compoziția cu unt și ou și nu voi mixa decât până când voi obține un fel de firmituri în care nu se mai văd urme de făină uscată, apoi opresc mixerul imediat. Odată ce a ajuns deci aluatul în această fază, în niciun caz nu amestecăm mai mult pentru că nu ne dorim să se dezvolte cumva glutenul din făină, ceea ce ar duce la o textură gumată și nu tocmai plăcută în niște fursecuri fragede. O să aștern pe planul de lucru o folie alimentară și pe această folie o să răstorn toate firmiturile din castronul mixerului. Apoi, cu ajutorul foliei, o să adun toate aceste firmituri într-un aluat compact, îl presez și va prinde formă. O să mă străduiesc să-i dau o formă dreptunghiulară pentru că asta mă va ajuta în continuare. Apoi îl împachetez și îl dau la frigider pentru 20 de minute. Cât timp aluatul fragede de la baza fursecurilor este la frigider, avem suficient timp ca să pregătim compoziția a doua. Între timp am pornit și cuptorul și l-am fixat la 200 de grade Celsius. Am cântărit aici cele 150 de grame de unt. Totul se pregătește la mixer, untul este la temperatura camerei, adaug un praf bun de sare, adaug zahărul pudră, cele 120 de grame de zahăr pudră pentru cea de-a doua compoziție, adaug și zahărul vanilat Bourbon, apoi încep să omogenizez mai întâi zahărul cu untul și sarea.
Mixez cu mixerul la viteză medie până ce untul și zahărul devin ca o cremă omogenă. Apoi adaug câte un ou pe rând în timp ce amestec continuu. Al doilea ou îl pun după ce primul a fost complet absorbit și după ce s-a încorporat și acesta, încep să adaug și Nutella pe care o pun în 3 tranșe. Mixez până ce totul devine o cremă omogenă, apoi adaug cele 200 de grame de alune măcinate și omogenizez compoziția la viteză mare, doar câteva secunde este suficient. Pentru coacerea prăjiturii am pregătit o formă cu dimensiunile de 34 x 24 de centimetri pe care am căptușit-o cu hârtie de copt. Am presărat planul de lucru cu puțină făină și acum o să scot aluatul din folie, îl așez aici și cu ajutorul sucitorului îl întind la dimensiunile dorite. Mai întâi presez cu sucitorul din loc în loc, astfel aluatul devine mai ușor de întins. Și iată ceea ce vă spuneam înainte, că dându-i o formă dreptunghiulară mă ajută în această fază. Practic nu trebuie decât să întind dreptunghiul în care l-am modelat, destul de aproximativ, dar oricum ajută, până la dimensiunile de aproximativ 34 x 24 cm, în fine cât mai apropiate de cele ale formei pe care o voi folosi. Ca să transfer aluatul în formă, îl rulez pe sucitor, apoi îl ridic cu ajutorul sucitorului și îl transfer deasupra tăvii, lăsându-l să cadă la locul lui în tavă. Chiar dacă aluatul nu se potrivește perfect, îl mai putem ajusta cu degetele. Important este să fie întins într-un strat cât mai uniform, pentru că neregularitățile ar dăuna aspectului final al furseturilor. Odată întins în tavă aluatul, o să răstorn din castron compoziția cu alune și Nutella deasupra acestuia. Nu las nimic în urmă pentru că sunt numai lucruri bune în această compoziție și practic este cea care va da gust întregii combinații. Așa, am răzuit bine de pe castron această cremă cu alune și acum mă străduiesc să o nivelez și pe ea într-un strat perfect uniform. Odată bine nivelat și al doilea strat al prăjiturii, o dau în cuptorul preîncins la 200 de grade Celsius, căldură de jos și de sus, modul static, unde va rămâne timp de 25 de minute. După 25 de minute la 200 de grade Celsius, mirosul din bucătărie este absolut fabulos, prăjitura este coaptă, rumenă bine, trebuie să o las să se răcească înainte de porționare și apoi o să o glazurez. După ce prăjitura s-a răcit, se poate porționa. Eu o să porționez 3 fâșii pe lungime, am marcat tot câte 8 cm lățime și voi tăia cu un cuțit foarte bine ascuțit. Voi tăia cu grijă pentru că se cam sfărâmă, e o prăjitură fragedă. Urmez aceste linii pe care le-am făcut înainte și după ce am măsurat și am trasat bucățele de câte 3 cm lățime și de-a latul prăjiturii, o porționez pe toată. Urmând aceste linii, e important pentru un aspect plăcut să fie porționată cât mai exact. Iată, am obținut 33 de bucăți de prăjitură identice, 8 pe 3 cm. După cum puteți vedea, sunt vizibile ambele straturi distinct, cel de aluat fraged și cel de-al doilea cu alună și Nutella. Practic, ele se pot lăsa și așa cum sunt, dar voi pregăti o glazură și o să le finisez cu ciocolată topită. Am pus cele 150 de grame de ciocolată în acest castron, așezat deasupra unei cratițe cu apă care fierbe la foc foarte, foarte mic. Fundul castronului nu atinge apa care fierbe, s-a încălzit delicat de la aburi până când ciocolata, iată, s-a topit. Aici, alături, am și ciocolata albă. În exact același fel am topit și 8 pătrățele de ciocolată albă, foarte puțină, e opțională, e doar pentru decor. În fine, mă pot apuca de finisarea prăjiturilor. Pentru finisarea prăjiturilor mi-am pregătit aici ciocolata topită, aici am prăjiturile porționate și alături, deasupra unei col de hârtie de copt, am așezat un grătar, așa încât prăjiturile glazurate să le pun aici. Rând pe rând iau câte o bucată, o dau prin ciocolata topită și o scutur pentru că nu e nevoie de ciocolată în exces și apoi o așez pe grătar. În cazul în care se vor scurge picături de ciocolată, acestea vor cădea pe coala de hârtie de copt și chiar le voi putea recupera după ce se usucă, topindu-le și refolosindu-le într-o altă glazură.
Ciocolata albă topită am pus-o într-un coș de unică folosință, căruia i-am tăiat o deschizătură foarte mică și cu ajutorul acestuia trasez linii albe în diagonală pe suprafața glazurii. Dragilor, deci fursecurile mele cu alune și ciocolată foarte fragede și foarte aromate sunt gata, abia aștept să se usuce glazura de ciocolată și să gust una, dar am încredere că sunt cu totul și cu totul speciale. De altfel, am gustat puțin dintr-o margine. Sper să încercați și voi rețeta. Mai multe detalii despre ea, așa cum v-am obișnuit, veți găsi în articolul de pe blogul meu, al cărui link doar ce a apărut pe ecran. Iar dacă vă va plăcea, vă invit să o distribuiți și prietenilor voștri de pe rețelele sociale, pentru că în ajun de Crăciun va prinde bine tuturor. Dacă tot am menționat rețelele sociale, nu uitați că pe mine mă găsiți și pe Facebook, pe Instagram, pe TikTok, iar canalul de YouTube rămâne locul în care vă aștept mereu cu noi rețete și idei delicioase. Așa că vă invit să vă abonați și neapărat să dați subscribe la toate notificările. Pe curând!